Bună dimineața, suflete minunate și bun regăsit la Bucuria Dimineții! Eu sunt Nadis și vă mulțumesc că sunteți din nou alături de mine pe această frecvență generatoare de bucurie și de stare de bine. Fii răbdător și vei stăpâni lumea, spune un citat. În procesul de evoluție personală, este necesar să avem răbdare ca lucrurile să-și facă loc în viața noastră și să se așeze. Însă pentru asta este nevoie întâi să avem o gândire pozitivă ca parte integrantă din firea noastră. Este o setare mentală extrem de vitală pentru sufletul și mintea noastră, deoarece prin ea noi simțim puterea de a trăi, puterea de a ne vindeca și de a rezolva probleme serioase de viață. Corpul nostru ne trimite semnale atunci când avem nevoie, cum ar fi stomacul care face gălăgie când ne este foame, sau starea de rău care o avem atunci când nu dormim. Însă când mintea noastră nu este setată pe pozitiv, durează totuși o vreme până noi percepem semnalele și din păcate acestea apar destul de greu și sunt greu de înlăturat dacă nu ținem cont de primele semnale. Atacurile de panică, stările de anxietate și de rău în general sunt doar câteva dintre primele semne. Diferitele boli, mai ales cele autoimune, sunt din nou efecte ale gândirii setate pe negativ. Conflictele cu oamenii din viața noastră, însă mai ales cele cu noi înșine, senzații ciudate resimțite în corp, cum ar fi temeri, frici, chiar și amorțeală, sunt toate acestea procese ale minții subconștiente și produse ale unei gândiri păguboase și gânduri negre. Desigur că toate vin din traumele nevindecate din viața noastră. Însă toate acestea pot fi înlăturate prin schimbarea setării mentale și trezirea bucuriei și entuziasmului pentru viață. Iar pentru a începe acest proces de vindecare, este întâi de toate nevoie ca să avem mult curaj și să privim în interiorul nostru, a identifica ce anume se află acolo și să ne dăm voie să trăim tot ce vom descoperi, pentru că, desigur, la început este dureros, dar să înțelegem în spatele durerii care este mesajul. A ne vindeca mintea aduce cu ea vindecarea gândurilor și ne trimite viața spre lumină, spre bucurie și dezvoltăm un pozitivism legat de viitorul nostru. Fă așadar din tine o prioritate în viața ta, pentru că ești cea mai importantă persoană și de la tine și prin tine pleacă totul. Așadar, ai răbdare cu tine și nu opri procesul. Perseverența și răbdarea, încrederea în viață și în tine însuți sunt atribute ale învingătorilor. Instrumente ajutătoare în antrenarea unei minți pozitive sunt meditația, practicarea recunoștinței ca stare de a fi, afirmații și citate împuternicitoare, repetate zi de zi, mediul apropiat care să fie înconjurat de oameni pozitivi și veseli și oameni de succes, bineînțeles că și primirea de ajutor prin anumite programe cu specific în încrederea și stima de sine sunt foarte indicate. Să-ți iei un coach, să-ți iei un mentor care să te ghideze în mod profesionist în acest proces este de mare ajutor și mare valoare. Așadar, haideți acum să dăm start dintr-o stare de bine, cu o gândire pozitivă, antrenată zi de zi, așa cum facem începând din februarie, și să pornim în această zi cu multă magie. Binecuvântări infinite, Nadis!